De Evanghelie de la Luca citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție, să luăm familia ta. Zisa Domnul pilda aceasta, ieșit asemănătorul să semene sămânța sa, și când semăna el, unele semințe au căzut lângă drum și au fost călcate și păsările cerului le-au mâncat. Altele au căzut pe piatră și după ce au răsărit s-au uscat, pentru că nu aveau umezeală. Altele au căzut în mijlocul spinilor și crescând spinile au înăbușit. Iar altele au căzut pe pământul bun și răsărind au făcut rod însutit. Acestea zicând a strigat, cel ce are urechi de auzit să audă. Și l-au întrebat ucenicii lui zicând, ce înseamnă pilda aceasta? Iar el a zis, vouă este dată a ști tainele Împărăției lui Dumnezeu, iar celorlalți li se spune numai în pilde, pentru că el privind, ca ei privind, nu văd și auzind, nu pricep. Iar pilda aceasta înseamnă, sămânța este cuvântul lui Dumnezeu, iar cele căzute lângă drum sunt cei care ascultă, apoi vine diavolul și ia cuvântul în inima lor, ca nu cumva crezând să se mântuiască. Cele căzute pe piatră sunt cei care când aud primesc cu bucurie cuvântul, aceștia însă n-au rădăcină, ce până la o vreme crede, dar în vreme de ispită se leapădă. Cele căzute în spini sunt cei care ascultă cuvântul, dar luându-se cu grijile și bogățiile și plăcerile vieții, se neacă și nu aduc rode. Iar cele căzute pe pământ bun, aceștia sunt cei care, ascultând cuvântul lui Dumnezeu, îl păstrează în inima lor curată și bună și aduc roade prin răbdare.